Bună ziua! Doamna Ecaterina Andronescu, fost ministru al educației, este invitată a interviurilor PS News de astăzi. Bună ziua și bine ați venit în studioul nostru! Bună ziua! Mulțumesc foarte mult și de meserie profesor, de când mă știu. Doamna Andronescu, ne întâlnim astăzi după câteva zile de foc pe scena politică românească. Am asistat cu toții la demisia fostului premier Mihai Tudose din fruntea guvernului și iată că avem astăzi un nou premier, persoana doamnei Viorica Dăncilă. Este doamna Viorica Dăncilă pregătită să ocupe această funcție de premier al României? Eu cred că da, și nu numai că avem acum un nou premier, dar e o premieră, ca să e fac o premieră, un joc exact. De cuvinte, pentru prima dată România are un premier femeie și cred că lucrurile acestea reprezintă un suport extraordinar pentru noi ca țară, da? Președintele este un etnic german, unul dintre oamenii cu cea mai mare încredere în populația României este domnul Arafat, da? Și iată, acum avem și premier femeie. Deci eu cred că românii nu au exersat, dar au această înțelepciune și inteligență să facă asemenea desemnări. Mi se par lucruri absolut extraordinare. Deci doamna Dăncilă este pregătită, vine cu o experiență importantă de parlamentar european, cu conexiunile pe care orice parlamentar european le face la Bruxelles sau la Strasburg și ca urmare nu văd de ce n-ar fi foarte pregătită. Pe de o parte. Pe de altă parte, eu cred că premierul este, dacă vreți, un șef de echipă, un integrator de echipă. Joacă în orice echipă un rol extraordinar de important miniștrii pe care îi are. Cât sunt de profesioniști, cât de bine își cunosc domeniul și cât de mare capacitate de performanță au. Pentru că eu cred că PSD-ul și, dacă vreți, alianța PSD-ALDE cu acest guvern nu are cum să nu performeze. Performanța trebuie să fie subiectul la ordinea de zi. Altfel, e mai complicat să găsim explicații pe care să le dăm oamenilor. Fie că ne-au votat, fie că nu ne-au votat, au foarte multe așteptări de la noi. Chiar foarte multe. Rămânând în zona aceasta a propunerilor pentru funcția de premier, am văzut că și dumneavoastră v-ați aflat în cărți, să spun așa, pentru această funcție, pentru că probabil multă lume așteaptă lămuriri în această privință. Dați-mi voi să vă întreb care a fost atmosfera de ansamblu la cexul în care a fost stabilită funcția de premier. Să știți că în toate ședințele cexului, chiar și atunci când dezbăteam subiectul guvernul Grindeanu sau guvernul Tudose, atmosfera n-a fost una de încrâncenare. A fost mai degrabă o atmosferă prin care încercam să identificăm soluții în așa fel încât să nu pierdem guvernarea, să putem duce programul la bun sfârșit, pentru că am cerut votul oamenilor pe acest program. De aceea n-aș face deloc o asemenea apreciere. Cexul s-a desfășurat în oricare dintre etape într-o manieră extrem de constructivă. Și faptul că, de exemplu, la ultimul cex de ieri, domnul Tudose a venit, e vicepreședintele PSD-ului, după cum știți, a venit fără niciun fel de încrâncenare, dimpotrivă, încercând să aducă din propria experiență de premier în discuție subiecte, pentru că încercam să vedem care este programul cu care acest guvern va veni în Parlament, și asta m-a bucurat foarte mult. Deci cred că așa trebuie să rămână. Suntem o echipă, din echipă unii primesc o anumită responsabilitate într-un anumit moment și sigur că responsabilitatea aceea pe care o primesc trebuie să-i pună în situația de compatibilitate cu toată echipa și la urma urmei și de compatibilitate cu ceea ce sunt, cu ceea ce gândesc, cu ceea ce au prin experiența profesională cu care vin. Care au fost totuși motivele care v-au făcut să refuzați premieratul? Eu cred că m-am orientat foarte bine. Am considerat că este mai bine ca doamna Dăncilă să meargă mai departe ca propunere la președinte cu toate voturile cexului și că n-ar fi fost cea mai fericită situație în care să se împartă aceste voturi. Și nu cred că am făcut rău.
Amintați adineauri și de fostul premier Mihai scuzați. Tudose. Ce relație aveți până acum cu fostul premier și ce relație aveți de acum încolo cu domnul Tudose? Eu sper că a fost bună și că pot să spun și pentru viitor că va fi la fel de bună. Eu sunt unul dintre oamenii care a circulat foarte mult în țară, cunosc destul de bine organizațiile, m-am relaționat cu membrii marcanți, cu liderii organizațiilor din județe. De aceea și pe domnul Tudose vreau să vă spun că l-am cunoscut înainte de a deveni lider național, atunci când era unul din liderii organizației de la Brăila, așa cum îi cunosc pe foarte mulți din liderii din județele țării. Și am încercat, relaționându-mă cu liderii județeni, să, în primul rând, să înțeleg care sunt problemele din județele respective, și asta, cât am fost ministru al educației, m-a ajutat foarte mult. Foarte mult, pentru că cea mai bună cunoaștere a sistemului, așa am realizat-o, mergând în județe, discutând cu profesorii, văzând școli, discutând cu colegii din organizații. Și n-am niciun motiv să spun că de aici încolo aș putea să am o relație contundentă cu domnul prim-ministru Tudose. Eu voi fi același coleg bun și sper că nici domnia sa să nu se poarte altfel cu mine. Care credeți că a fost greșeala, să spun, care l-a adus în situația de a pierde funcția de premier al României? Vedeți, dumneavoastră, puterea de foarte multe ori te atinge, ca să mă exprim așa, destul de superficial, să spunem. Eu cred și am spus și domniei sale în comitetul executiv, cred că anumite lucruri trebuiau discutate întâi în interiorul CEX-ului și după aceea scoase public în presă. Domnia s-a procedat invers și asta a dus foarte multe supărări între, nu numai între membrii CEX-ului, după dacă aș judeca după mesajele pe care le primim pe telefoane de la colegi din țară, aș spune că a supărat pe foarte mulți și dintre colegii din țară. Și sigur că această situație, după aceea, această neînțelegere pe care a dus-o public în relația cu președintele, nu avea, nici această relație nu avea cum să dea temenicie guvernării mai departe. Care au fost reproșurile concrete aduse fostului premier de către membrii CEX-ului? Cred că foarte mulți au reproșat ceea ce vă spuneam înainte de a începe emisiunea, faptul că a ieșit public și a vorbit despre două colege care erau membre ale echipei domniei sale, de două doamne ministru, că sunt penale și sigur noi ne-am întrebat pe ce se bazează, care sunt documentele care i-ar permite să facă o asemenea afirmație, apoi Doamna Rovana și doamna Șaideh. Rovana Plumb și Șaideh, Sevil Șaideh. În același timp a ieșit public și unul dintre alți miniștri despre el a vorbit nu tocmai reverențios și toate aceste lucruri i s-au reproșat. După cum și faptul că tot public a vorbit despre faptul că are cu președintele PSD-ului o relație instituțională, dar domnia sa este parte inclusiv din echipa de conducere a PSD-ului, nu poți să stabilești o relație instituțională, Doar doar instituțională. instituțională, în mod categoric, da. Revenind la noul guvern condus de doamna europarlamentară Viorica Dăncilă, cum credeți că va arăta acest nou guvern? Este dreptul CEX-ului să stabilească vineri și vineri va stabili componența viitorului guvern, dar eu pot cel mult să vă spun ce îmi doresc de la acest guvern. Îmi doresc să performeze. Mi se pare că este cel mai important obiectiv pe care îl putem stabili. Să performăm în îndeplinirea proiectelor pe care ni le-am asumat. Eu văd și după mesajele pe care le primesc și din discuțiile directe, indiferent că ne-au votat sau nu, oamenii au foarte multe așteptări de la noi. Așteptările acestea trebuie să fie îndeplinite. Cum? Păi numai dacă ai performanță poți să spui da, mi-am propus să îndeplinesc 10 obiective și acele 10 obiective trebuie să le duc la bun sfârșit în termenul pe care l-am asumat. Și cred că acest lucru este extraordinar de important pentru viitorul guvern. Pe de Și altă sigur să existe coerență și
o relație de compatibilitate între toți membrii echipei. Este extraordinar de important. Pe de altă parte, spuneam, circulă în presă o listă cu 8 miniștri care nu s-ar mai regăsi în guvernul condus de Viorica Dăncilă, iar printre ei se află chiar actualul ministru al educației, domnul Liviu Pop. Cât de plauzibilă vedeți dumneavoastră această ipoteză în care domnul Liviu Pop nu s-ar mai regăsi într-un viitor guvern? Nu pot să fac asemenea afirmații și chiar evit să dau asemenea răspunsuri, pentru că este dreptul CEX-ului, s-a stabilit un mecanism, un CEX, se fac propunerile, CEX-ul votează. Nu mă aventurez să fac apreciere asupra niciunuia dintre colegii din actualul guvern sau față de cei care vin în viitorul guvern. Pe ansamblu, ce impresie v-a lăsat activitatea domnului Liviu Pop de până acum? Ca ministru al educației, actual ministru al educației. Știți ce, cu ce vreau să încep? Sistemul de educație este unul extrem de complex, extrem de complex și extrem de complicat. Sunt două sintagme care nu definesc chiar același lucru. În același timp, de multă vreme, în sistemul de învățământ, aproape că nu s-a prea întâmplat mare lucru. Sistemul de învățământ în toată lumea este într-o dinamică formidabilă. Dacă dumneavoastră vă uitați la viața fiecăruia dintre noi, ea este determinată în evoluția ei de tehnologie, de exemplu. Un telefon ne schimbă viața. Eu nu cred că am putea să ne mai lipsim de el, pentru că el e și computer, el este și prin intermediul lui comunicăm, prin intermediul lui stabilim, ne stabilim agenda, prin intermediul lui putem să stabilim proiecte și programe comune cu cei cu care comunicăm. Deci, în felul acesta, eu cred că nu putem să rămânem cu educația și mai ales cu ceea ce numim conținutul prin curriculum neschimbat timp de foarte mulți ani, aproape 20 de ani. Drept consecință, perioada pe care o traversăm este, după părerea mea, trebuie să fie centrată. Paradigma educației se schimbă astăzi în toată lumea. Dacă vă uitați, e foarte simplu să căutați pe YouTube, o să găsiți conferințele unor mari specialiști în educație care cer decidenților din sistemele de educație să centreze educația pe creativitate și inovare. Noi nu putem să ne imaginăm că evoluăm ca țară dacă nu punem accentul pe aceste două principii, le-aș numi, extraordinar de importante, pe care trebuie să le regăsim în educație. Școala își schimbă și ea misiunea. Dacă până acum școala era locul unde ne instruiam și acumulam cunoaștere, școala se centrează acum pe formarea personalității. O personalitate care să fie adaptabilă la schimbare, la această schimbare care se realizează sub ochii noștri și cu o amplitudine și cu o frecvență fără precedent. Ca urmare, cel pe care îl școlim trebuie să fie adaptat să facă față acestor schimbări. Eu le spun studenților în prima oră de curs să nu-și imagineze că vreunul dintre ei o să aibă un singur job toată viața. De ce? Pentru că mai ales în domeniul științelor exacte se schimbă tehnologia, se schimbă joburile, se schimbă abordările și ca urmare trebuie să fii pregătit pe fundamentul pe care l-ai realizat în școală să înveți ceva nou. În fiecare moment trebuie să adaugi ceva la pregătirea pe care o ai. Ori personalitatea aceasta a celui școlit, formată ca fiind o personalitate care să se adapteze la schimbare, să fie capabil să, de fiecare dată, să-și asume noutatea din viața lui, să nu o ia ca pe o catastrofă dacă dispare jobul lui, să nu clacheze, ci pur și simplu să o ia ca pe o chestiune normală, într-o realitate atât de dinamică și să fie în stare să o ia de fiecare dată de la capăt, să învețe altceva, să facă altceva. E, toate aceste lucruri impun foarte multe schimbări și în sistemul nostru de învățământ. Apoi, școala, vedeți că, cred că recunoaștem fiecare dintre noi,
ne-a dat acele elemente de cultură care ne permit să ne adaptăm, ne pune în situația să citim. Ce înseamnă cititul? Să ne asumăm, dacă vreți, să facem cunoștință cu experiențele foarte multor personaje din cărțile pe care le citim. Toate aceste lucruri, cred că ne pun în situația să avem o abordare care să însemne și toleranță față de cei lângă care trăim, care să însemne și capacitatea de a ne mobiliza, de a ne determina voința să fim parte din societate. Un mare specialist în educație, l-aș numi pe Lordul Ken Robinson, spune la un moment dat: voi cei școliți trebuie să faceți o lume ieșită din minți. Și cred că asta trebuie să facem noi cu cei școliți. Să le mobilăm mințile în așa fel încât ei să construiască o lume ieșită din mințile lor, care să fie confortabilă cu ei și care să le permită să își construiască viața așa cum le convine, așa cum li se potrivește, potrivit opțiunilor, potrivit, să spunem, așteptărilor pe care le au de la propria lor existență și profesiune. Cât de mult mai citesc tinerii în ziua de astăzi? De cele mai multe ori se spune că nu mai citesc. Sunt și nu sunt de acord cu această apreciere. De ce spun că nu sunt de acord? Tehnologia a dezvoltat o altă comunicare. Noi citeam și pentru că comunicam cu alte experiențe pe care le găseam înscrise în cărțile pe care le citeam. Acum, un copil de clasa a patra sau a cincea sau poate chiar mai mic este capabil să comunice cu un copil de aceeași vârstă de oriunde din lume, pentru că învață de mic de pe tabletă Telefon. engleza, telefonul, să folosească telefonul categoric da, și atunci are o altă comunicare decât au avut, să spunem, generațiile din care eu fac parte. În altă ordine de idei, aș vrea să lămurim o informație care a trecut cu vederea în presa ultimelor zile. Înțeleg că dumneavoastră, personal, ați primit o soluție de clasare în așa numitul dosar Microsoft Mare. Ce ne puteți spune? Este adevărat această informație? Ce ne puteți spune despre ceilalți foști miniștri puși sub urmărire penală în acest dosar? Aproape că mi-aș dori să nu mă fi pus să spun despre aceste lucruri, pentru că a fost o perioadă pe care am traversat-o strângând din dinți într-un fel. Știam că sunt nevinovată, știam că niciodată n-am făcut fapte care să mă pună sub degetul arătător în felul în care am fost pusă și, ca urmare, foarte greu am reușit să-mi găsesc resursele ca să trec peste această perioadă. A trecut, am primit într-adevăr această decizie de clasare a dosarului, dar toată povestea a durat 3 ani și jumătate. Adică o perioadă îngrozitor de lungă și pentru mine și pentru familia mea, care fără îndoială era îngrijorată de ceea ce mi se întâmplă. Dar când totul se termină cu bine, parcă îmi doresc în acest moment să uit ce a fost și să-mi imaginez că pentru un moment am visat urât și visul urât s-a terminat. M-am trezit și realitatea este cea care o știam eu. Totuși, care a fost motivul acestei clasări? E, acest lucru, nu, pur și simplu clasare. Nu există Nu probe există. care să mă fi pus sub semnul acuzării. Dar vă rog să vă gândiți că odată că a fost o acuzație publică, apoi pe baza acestei acuzații eram senator în 2014, s-a propus și mi s-a ridicat imunitatea parlamentară, deci am trecut printr-o perioadă de care chiar vă mărturisesc cu toată sinceritatea, nu vreau să mai mi-amintesc. Pe final, în calitatea dumneavoastră de președinte al Comisiei Parlamentare Comune pentru Centenar, vreau să vă întreb ce proiecte concrete au fost începute până acum pentru celebrarea 100 de ani de la Marea Unire? Da, cum știți, Comisia Parlamentară are misiunea, potrivit hotărârii Parlamentului prin care această comisie s-a înființat, are misiunea de a controla ce face executivul. Am avut mai multe întâlniri cu Ministrul Culturii, cu domnul Romașcanu,
toți membrii comisiei și am încercat cumva să vedem ce a făcut executivul până acum. Deci sunt strânse circa 3200 de proiecte, există și în datele pe care le are comisia la dispoziție, ceea ce mi s-a părut mie important și acest lucru l-am adus în discuția executivului, este că aceste proiecte să nu le punem toate sub semnul identității, pentru că ele n-au cum să fie toate de aceeași dimensiune. Cred că o categorie de proiecte ar trebui să fie proiectele recunoștinței noastre. Mă refer la faptul că pentru Unire s-au bătut foarte multe personalități române din vremurile respective și eu cred că ar trebui să avem o carte care să fie dedicată acestor personalități care s-au bătut pentru a face România mare. Și lucrul acesta nu trebuie să-l uităm. Și, într-un fel, cartea aceasta ar trebui să fie în toate bibliotecile școlare și să îndemne profesorii pe elevi să se uite, pentru că dacă nu ai istorie, dacă nu te uiți ce s-a întâmplat cu țara ta în trecut, n-ai nicio șansă să ai un viitor așa cum ți-l aștepți. Tot în categoria proiectelor recunoștinței noastre, cred că ar trebui ca în anumite orașe, și deja au pornit acest proiect, deja a pornit și în București, și în Iași, și în Alba Iulia, câte o piață va purta numele președintelui Statelor Unite de atunci, Wilson, care, după cum vă este cunoscut, a scris un fel de draft pentru tratatul de pace. Și între cele 14 puncte, punctul 9 spunea în mod expres autodeterminarea românilor din Transilvania. Acest amendament din draftul respectiv a fost reținut în tratatul de pace și ne-a permis să facem unirea. Ca urmare, eu cred că nu avem cum să nu purtăm recunoștință acestui președinte american care a făcut acest gest pentru români. Nu numai pentru români, și pentru cehi și pentru mai multe etnii din Europa acelor ani. Pe baza acestui tratat de pace, geografia, să spunem, sau împărțirea politico-economică a Europei s-a schimbat așa cum vă este cunoscut. Au fost foarte multe personalități politice care s-au agitat în perioada aceea pentru a reuși să recunoască, să ni se recunoască dreptul de a ne uni. Și sigur, cred că trebuie, avem obligația să le aducem în memoria celor tineri și să încercăm să le purtăm un gând de recunoștință și să ne plecăm fruntea cu pioșenie în fața memoriei celor care au făcut unirea. Evident, regii noștri Ferdinand și Regina Maria, regele Ferdinand și regele Maria, și Regina Maria, regele Ferdinand a și fost supranumit întregitorul, pentru că iată a reușit să facă acest act absolut extraordinar de important pentru țara noastră. Apoi, mi-aș fi dorit ca o parte din proiecte să pună în lumină cum au evoluat instituțiile statului. A evoluat justiția în 100 de ani? Cu certitudine, da. A evoluat educația în 100 de ani? Cu certitudine, da. A evoluat administrația și așa mai departe. Și să încercăm dacă putem, ca aceste documente să reprezinte un fel de raport peste 100 de ani. Ce s-a întâmplat cu România în 100 de ani? Care este evoluția țării noastre în 100 de ani? Și în felul acesta cred că și putem să constatăm și să comparăm, că au fost domenii unde evoluția a fost după o cinetică mai rapidă, alte domenii au evoluat mai lent, dar cred că avem obligația să facem acest lucru. Apoi sunt foarte, foarte multe proiecte care aduc în lumină evenimentul în sine. Festivaluri, foarte multe adunări comemorative, foarte multe întâmplări, să spunem, care încearcă să scoată în evidență actul unirii și ce s-a întâmplat cu România după unire. Care va fi soarta acestor proiecte de care ați amintit acum în noul executiv? Păi, în acest moment așteptam și așteptăm în continuare, pentru că s-a aprobat bugetul și Ministerul Culturii, unde se află Secretariatul de Stat care răspunde de proiectele
centenar, așteptam repartiția banilor pe aceste proiecte. Și următoarea noastră ședință a comisiei va fi cu reprezentantul Ministerului Culturii, cu secretarul de stat și cu toți membrii comisiei să încercăm să vedem în ce măsură resursele financiare au fost repartizate în așa fel încât ceea ce anunță guvernul că vor reprezenta și se vor înscrie ca proiecte în proiectele dedicate centenarului, lucrul acesta să se realizeze. Doamna Andronescu, eu vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră în studioul nostru și vă mai așteptăm cu dragă inimă pe la noi, Și ori eu vă de câte ori mai mulțumesc. avem subiecte de dezbătut. Și eu vă mulțumesc, vă mulțumesc și pentru întrebările pe care mi le-ați spus. Cred că sunt teme de mare interes. Mi-aș fi dorit, poate, în mai mare măsură și mai mult să vorbim despre educație, pentru că, realmente, cred că Iorga avea dreptate atunci când spunea: educația este tot ce auzi și tot ce vezi. Ca urmare, dacă acolo se întâmplă lucruri care ne determină să auzim și să vedem lucruri care ne plac din ce în ce mai mult, înseamnă că educația este pe drumul cel bun. Mulțumim. Mulțumesc și eu!